Tot ca iarna sunt îmbrăcată și acum, dragi prieteni, exact ca acum o lună jumătate, când am înființat acest experiment de winter sowing sau semănatul de iarnă, în care am pus semințe în aceste vase, le-am sigilat cât am putut și le-am lăsat în voia naturii. Vom vedea astăzi ce s-a întâmplat cu ele. Nu le-am protejat deloc în ultima perioadă în care am avut 3 nopți la rând minus 3 grade, ziua a fost destul de rece, azi noapte minus 1 și tot așa. Vor mai fi vreo 2-3 zile reci. Dar să vedem astăzi cum arată aceste răsaduri în interior, dacă au rezistat sau nu. Așa cum vă spuneam, nu le-am pus nicio protecție, cu toate că vă sfătuiam, dacă încercați această metodă odată cu mine, să puneți niște folie de agril ca să le protejeze în cazul în care vin nopțile reci. Haideți să vedem! Au fost și multe zile calde în care le-am deschis pentru că era foarte cald. Erau afară 20 de grade și normal că trebuiau deschise. Dar iată că acum sunt transpirate. Ce să mai cred? Oh, varza kale. Mai multe feluri de varză kale, după cum se vede. Ia uite că am și pasta roșie și nero și nu le mai știu denumirea acum. Nu arată rău deloc. Ia să mai vedem aici, tot în vas din ăsta mare. E incredibil. Nu le-am acordat atenție pentru că m-am ocupat mai mult de răsadurile de roșii și de alte legume pe care le considerăm tot timpul mai importante. A apărut și sunătoarea, ia uite ce frumos arată și cred că aici avem câteva fire de chimen, săracul. Dar de ăsta ce mai ziceți? Ia uite ce frumusețe! Tatsoi și pakchoi. M-am mai uitat eu în vasul ăsta și chiar am avut tentația de a le pune în strat, dar n-am mai avut timp și uite că poate bine am făcut că au stat aici cu mințele. După ce trece valul ăsta de frig, o să le transfer în pământ. Să ne uităm un pic și în bidoanele astea, pe care nu o să le desfac acum, dar pun camera așa să se vadă. Mai avem aici ceva vărzoase, conopidă și brocoli, da? Aici salată, uite se vede Lolo Rosa, foarte frumușică. Sweet pea, o floricică. Aici nalbă. Aici cimbrișor. Ia să vedem. Uite, a răsărit și cimbrișorul. Super. Leuștean. Da, leuștean. Ho-ho. Ăsta a fost experimental pentru că am destul leuștean în grădină. Oregano. Deci, până la urmă, dragi prieteni, toate arată foarte bine, cu mici ajustări, că, de exemplu, aici la mușețel am pus sămânța mult prea deasă și sunt cam înghesuite, dar, în mare, avem răsaduri foarte bine călite, abia aștept să le văd în grădină și evoluția lor și vom trage împreună concluziile la acest experiment. Toate detaliile le găsiți aici, cum l-am făcut în februarie, la început, când pur și simplu mă ardeau palmele de dor de grădinărit. În casă, frumos, la căldurică, am înființat totul și doar le-am adus aici și le-am instalat. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate. Grădina Biolegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori.